Ascultă-mă, fetiță. Singurul sfat pe care ți-l dau e să nu stai niciodată părul. Să-ți acoperi întotdeauna spatele. Fiecare om are un talisman. Al meu e unghia de la degetul mic, iar al tău este părul. Și voiam să citești din nevastă. N-am mai vrut, dar să te aștept, așa că am venit eu la tine. Am ce să-ți povestesc chiar să mă. Oricum n-o să-mi dați pace până nu mă măriți cu el, așa-i? De ce te porți așa? Ca să mă trăiesc singură? Singură sau nu? Ce contează? De îmbătrânit tot îmbătrânești. Dacă ai ști, fata mea, ce greu e să îmbătrânești doar singură. Parcă numai pe tine, mă liniște și pe mine. Până n-o să murim, n-o să știm cum e lor acum, fără noi. Spune-mi ce vezi. Mai întâi se aprinde pe cea de lumină ca o stea. Apoi un stâlp coboară de acolo, un stâlp ca apa, dar albastru închis, puțin violet. Acum vede îngerul morții. Facem samu. Nu m-a întrebat nimic. Ajută-mă și îmbracă pruncul. Apoi du-te la serbu și spune că s-a întâmplat ceva rău cu taică-su. Cred că știi ce trebuie să facem. Cum ca apa? Curge în jos ca un râu? Nu, e transparent ca apa. De-aia se vede ce are înăuntru. Și ce are înăuntru? Doi oameni. Mai întâi e doar o persoană care coboară de sus și are aripi, dar nu zboară cu ele. Spune că nu mai vrei, dar spune ca să te audă. De ce vii? Din ziua în care ai început să te arăți, e tot mai rău. După ea vii, te rog, ajută. Dacă l-ai salvat și pe Acop, poți să salvezi și pe ea. Cheamă ambulanță. Nu se mai poate așa. Îmi place burrito. Zic că-i cameră de la vedere. Dinamo, câinii roșii. Trei! Tată! Stai că-ți nu mai. Ți-am adus o coasă.